Almanah Politic 2020, o ediție deosebită într-un an total neașteptat. Într-un an în care nimic nu a mai fost așa cum eram obișnuiți să fie, apariția celei de-a 6-a ediții a publicației anuale Almanah Politic este o adevărată reușită. Fiecare dintre noi a fost nevoit să facă față provocărilor din 2020 și să-și ajusteze planurile în consecință. Ne bucurăm și apreciem mult faptul că sunteți alături de noi și împreună am reușit să scoatem de sub tipar o ediție deosebită, lucru de care vă veți convinge răsfoind paginile noii ediții a Almanahului. Noul partener general al Almanahului este compania Rogob, condusă de unul dintre cei mai cunoscuți și apreciați oameni de afaceri din Moldova, domnul Igor Roșca. Îi mulțumim pentru că a decis să fie alături de noi și să contribuie la implementarea unui proiect atât de important cum e Almanahul Politic. De asemenea, îi mulțumim și pe această cale domnului Marin Ciobanu, administratorul Zonei Economice Libere Bălți, care a fost partener general în precedenții 3 ani. În acest număr veți regăsi personalități care au fost parte și a precedentelor ediții ale Almanahului. Printre aceștia se numără Maia Sandu, Igor Dodon, Zinaida Greceanăi, Ilan Șor, Vitalie Balinski, Ion Ceban, Irina Vlah, Mihai Olărescu, Gheorghe Cafcaliuc, Andrei Năstase, Pavel Filip, Alexandru Jizdan, Alexandru Pânzari, Serghei Pușcuța, Ion Perju, Marian Lupu, Vyacheslav Untilă, Marcel Răducan, Serghei Popovici, Andrei Negruța, Ian Lisnevski, Vitalie Coceban, Vadim Curmei, Dumitru Cojocaru, Feiruz Isaev, Alec Ignat, Vugar Novruzov, Andrei Jicol, Igor Corman, Ghenadie Șilcenco, Dmitri Iova, Sergiu Păslaru, Ghenadie Manole, Vadim Ceban, Vyacheslav-Eni, Viorel Garaz, Vyacheslav Timotin, Vyacheslav Frunze, Nicolae Chiroșca. De asemenea, în această ediție ni s-au alăturat noi personalități: Corneliu Furculiță, Violeta Ivanov, Marina Tauber, Pavel Verejanu, Alina Șargu, Eugen Nichiforciuc, Alexandru Slusari, Inga Grigoriu, Monica Babuc, Eremei Priseajniuc, Alexandru Ciudin, Iurie Chiorescu, Vladislav Zara, Oleg Buța, Alexandru Bordea, Valentina Buliga, Sergiu Burduja, Ghenadie Țepordei, Corneliu Groza, Muhmad Galaev, Alexandru Vâlcu, Rodica Gojan, Viorel Postolachi, Denis Șova, Igor Cujba, Sergiu Catană, Adrian Onceanu, Marian Brânza, Sergiu Babii, Pavel Perju, Viorel Pozdirca, Alexandru Popov. În noua ediție a Almanahului veți găsi numeroase branduri cunoscute: Rogob, Unic, Gemeni, Natur Bravo, Zona Economică Liberă Bălți, Lukoil Moldova, Tirex Petrol, Asociația Patronală din Industria Prelucrătoare, Colegiul de Inginerie, Chemix Group, Sumitomo Electric Bordneze, Prosecutor, Vigo, Sălcuța, Gasthaus, Moldova Gaz, Mold Telecom, Cricova, Metal Feros, Calea Ferată din Moldova, Termoelectrica, Cet Nord, Barza Albă, Fabrica de Sticlă din Chișinău, Mileștii Mici, Portul Fluvial Ungheni, Drumuri Criuleni, Aroma, Moldața, Nikita Rinadi, Decanter, Most, Aitlab, Radio Zoom, La Taifas, Caravan, Basilico și Fresh Time. În premieră, Almanahul include un supliment dedicat proprietății publice din Moldova. Almanah Politic 2020 este o ediție care ne va aminti de un an greu, marcat de pandemie, dar plin de lecții și experiențe inedite. Lectură plăcută!